familii toate te îndeamnă să bei. Și o mamă supărată că n-ascultă sfatul ei. Un tată care prea puțin te vede, a ajuns să creadă că tu ești fiul care îl pierde. Te întrebi zi de zi, oare de ce eu? De ce doar ai mei? Nu duc lipsă de certuri mereu. Poate ar fi mai bine să-ți vezi de viața ta și nu-ți dori prea multe. Poate se va întâmpla dacă ai să ajungi pe drumul alor tăi părinți. Cu regrete ai să spui prin muzică ce simți. E departe a ta mama acum, știu că te vede. Regretă ce a fost singurul fiu în care crede. Pe puținul n-a s-a scurs și-a tot tată el la ea. Tu ai rămas pe pământ să-ți vezi de viața ta, a mai căzut o stea. O dorință împlinită să ai un fiu ce te iubește și o familie unită, mult dorită. Recunoști și o spui cu mândrie, dar îți va reproșa prin versul n-a avut copilărie. Privit cu alți ochi ai vede ce văd și eu, nu te lacrimi, suferință și păreri de rău. Atât de trist și totodată tot atât de frumos. Certurile trăit, n-a fost dureros, ești întors pe dos. Dar sufletul își cere o rază de speranță și o singură atingere. Dar eu mai am multe de trăit. Certuri în familii, multe nu s-au cuvenit. Atât de vesel, mulțumesc lui Dumnezeu că ai trăit mult bine. N-ai ajuns un derbedeu, acum doar eu îți împărtășesc tot ce-am trăit. Dar nu uita, sfârșitul mi-a venit la noi. Încă se visează atât de trist, asta-i tot ce mai contează. Vezi viața ca o piesă care vrea să se termine, că povestea vieții tale nu mai sună atât de bine. Multe lucruri spuse, nu le-ai înțeles. Viața merge înainte, auzeai atât de des. Amintiri n-ai avut, doar coșmarul poate. A trecut atâta timp ce vrea să uiți de toate. N-ai cerut să ți se dea nimic, dar ai primit prea multe. Și certuri și bătăi și nimeni să te asculte. Atâtea lupte, atâtea neînțelegeri cât ai tras. Și o singură întrebare, tu cu ce ai rămas? Cu trecutul tău ții minte ce părere aveai despre familia pe care nici nu o cunoșteai. Știai că e tatăl tău și mama ta, dar nu-ți venea să crezi câte puteau să se întâmple. Ce puteai să vezi? Îți doreai o familie unită, doar atât. Și exact ce ți-ai dorit mai mult nu s-a putut.